Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Sunt Galaxy Lion și astăzi mă joc Minecraft alături de domnul Andrei. Salut! Și v-aș ruga ca de început așa să nu uitați să dați un like, să vă abonați și să nu uitați Poate să facem și un live cu server. Da, desigur, dar mai pentru început o să facem, o să spargem gheață. Cu gheață o să bem apă, cu gheață, exact, glumeam, nu o să bem apă. Dar chiar fac niște lemn. Chiar ar fi fain să... Am găsit iglu, Andrei. Vreau să văd dacă e reală. Deci vreau să văd dacă e reală. Nu la toate iglurile, numai la unele igluri sunt. Da, nu contează, o să trăim în iglu. Nu, pentru că iglu e prea mic pentru doi. Doar o să spargem ce înăuntru lui. O să luăm un pat. Patul o să fie, că e roșu, o să fie al tău. Fie carpeta de... Nu are temniță. Unde ești? În iglu. A, uite iglu. N-are temniță înăuntru. Nu e de la cu temniță. E de la normal. Păi am văzut pe TikTok că... Da, știu. E cu așa și... Hai să ne spargem gheața că... Am eu crafting. Am luat și eu, lasă, hai, vino. Pot să fac un târnăcop repede jos, dar o să opresc puțin microfonul. Ok. Nu înțeleg de ce, dar ok. Fața mea spune că am început cam pe la... Fără run, Denis, că te-am auzit. Am început pe la începutul nopții și de aceea am dat timeset 0, pentru că nu avem aproape deloc. Numai trebuie să mai batem 2 oi. Platul ăsta roșu al tău, dacă vrei, evident. Patul roșu al tău, e al tău. Dacă luai ăsta, îi spune... Ai luat furnalul, furnasul. Unde ai căzut? N-am căzut, uite-mă. În spatele tău. Gigele. Știu, e asta de zăpadă care te minte, așa. Da. Așa am putut să facă temnița. De aceea. Trebuie să sparge sub covor de obicei. Acolo Da, covorul cu zăpadă. Da, stați, suntem Sunt pe în spatele insula. tău. Trebuie să ne găsim un loc unde să nu ducem nici lipsă de lemn, nici să nu exagerăm cu lemnul. Da, am lipsă de lemn. Da, și bine, eu cel mai mult aș vrea să găsim. Am un sătuc să găsim. Da, un sătuc, dar aici sunt cele mai rare sate din joc. Și de aceea e extrem de greu să găsești aici sate și de aceea nu vreau să stau aici pentru că aici se spawnează cei mai răi monștri din joc, se spawnează fantome. Oamenii de zăpadă? Nu, fantome de zăpadă, fantome. Am prea pot să patinez. De ce? Pentru că asta e zăpadă solidă și mergi pe ea numai cu barca. Și de aceea... Știi că torțele de redstone nu topesc zăpada? Torțele? Torțele de redstone. Da, mai... Așteptă puțin. Ok, eu sunt alergătorul. Andrei, trebuie să ne stabilim puțin undeva, că mie mi-e foame, pur și simplu mi-e foame. Și eu mi-a dispărut foarte multe copanele. Da, pentru că alergăm, hai să mergem la 4. La fel, pune furnace-ul pe jos, furnalul. Pune carpetă înăuntru, pune carpetă și am eu aici niște mâncare. Sorry. Carpetă ca să prăjească. Nu ajunge mâncarea. Știu, dar pentru unul ne ajunge. Ăla sunt eu. Eu mai am 4 copanele. Păi și eu. Sparge-l.
Mersi. Hai că n-ai omorât găini la început? Nu. Să- Am Un pus urs într-o polar. baie în care ai dat și tu. Dacă omorâm ursul polar, ne dă pește. Oh! Dar înainte să ne facem niște săbii de lemn. Că am eu crafting-ul și lemn mult. Am și eu crafting. Bună, ursule, vrei Oh, pe ursul What? polar! Oh my god, Andrei! Nu călca pe zăpada asta. Mamă, dar de la viață. Scuze, sorry. Oh, mai am 3 copanele. M-am omorât. Să-mi ierte-mele. Da, ți le iau. Să mă trezi înapoi. Da, stai să-l omor și te teleportez. Gata, nu ne-a dat niciun pește, se pare. Nimic. Da, nu știu, cred că ăsta a fost unul dintre dăia care nu-ți dau nimic. Vezi că mai ai lemn Da. în spatele tău. Da, mersi. 23 de bucăți. Ce bine că acum am mâncarea full. Adică... Da, aici ai dreptate. Hai acum să nu mai alergăm. Uite un iepure. E, dar e pui și nu ne dă nimic. Pui de iepure nu Da, ne dau nimic. pui. La fel ca Abia pui cum de să avem găină. ferme automate de... Da, nu te Astea- gândi la prea mult. O să avem fermă automată de găini. Merge și de... Că dacă ne ajunge restul în astea, pistoane, astea... Da, o să... Așteaptă și pe mine, că te văd ca un mic... Urs polar cu maică să... Cu mama să... Ai grijă că ăsta te apă. Bă, eu m-am apropiat și mi-a dat damage. Da, pentru că are pui. Are pui și urși polar cu pui. Chiar așa? Da, Dar puțin. din Să n-am dau- dat în ea. Să dau game rule, keep inventory true. Bine, atunci să rămân, dar cine ai bam la Inferno? Gata, numai. Poate ne dă pește. Și o să adoptăm puiuțul. Mi s-a dus pickaxe-ul. Ok. Pieri, ursule, pieri. Și ce Am să căzut fac? în loc. Oh my Acum god. săracul pui de urs e... Săracul pui de urs e și pe marginea lavei și nici mămică nu mai are. Dar noi l-am făcut niște. Uite, Hai să luăm pe aici. aici beriuri. Pe aici. Aici beriuri, Andrei. Nu cred. Au. După ce culegi, le spargi. De ce? Ca să nu ne înțepăm în ele, că nu ne facem aici casa, doar luăm mâncare, atât. Știu. Hai, că aici este cel mai, mie mi se pare ăsta cel mai nașpa baia. Deci- Arată mișto, dar mi se pare nașpa, pentru că Da. sunt prea mulți munți. Nu poți să construiești aici absolut nimic, pentru că sunt prea mulți munți. Da. Da. Unde ești? Că i-am luat o gura. Mă lupt o vacă. Aici, asta fac acum. Oh, mâncarica. Perfect. Asta e mâncare. Mâncare. Yummy. I-am găsit sub un copac. Gata. Dar cred că poți să spargi direct și tot îți dă. Fără să mai stai, să mai culegi, să mai treci, să mai... Nu-ți dă dacă... Nu-ți dă dacă... Adică, Nu te cred! îi dă cu... Help me, bandiți! Vreau să fac... Te teleportezi la mine, te teleportezi la mine? Te teleportezi? Stai. Sorry! Uite-i, Aoleu! Am făcut o pizza! Ce ai făcut, Eni? Seriously? bandiți! Oh my god, suntem lângă un templu de bandiți! Run for your life! Run! Dar eu mă lupt cu ei! Tu! Dar eu nu! Ei, am 2 vieți! Mănâncă, bagă! Hai! Hai, Andrei! Am făcut-o de asta. Nuată! Că ăștia nu nuată! Ba, nuată! Mai am jumătate de viață! Hai la suprafață! Vezi, ne-am lăsat! Hai, mai
vino, nu, înnoată, Andrei. Înnoată. Ba, nu e înnoată încet. Da, și avem timp să fugim. Hai să stau un pic pe iglurile astea. Ca să-mi recapă și o viață. Se întorc, uite, se întorc. Unde era timpul de bat? Că puteam să le luăm tot. Și ce? Multe, hai să ne facem bărcuțe. Fă-ți o bărcuță, că dar mă las pe mine să conduc, ok? Gata. Până jos și conduc eu, pentru că eu știu să conduc o barcă. Da, de parcă eu n-am mai condus. Să știi cum fac următoarele. Ia craft, l-am luat. Fiecare cu barca lui. Nu, Andrei, nu, că așa folosim lemnul degeaba, urcă. Bine, hai, gata. Uite acolo insuliță în dreapta. În dreapta doar în că spate. e zăpadă și... Noi nu vrem zăpadă și de la... Noi vrem să găsim Da. un deșert sau o savană. Da. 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 Nu prea Da. avem. Cum? Andrei, Nu dacă... știu de unde am rămas setat pe da. Nu știu de ce. Da. Mai mergem mult. Mai mergem. Ce se aude la tine, Andrei? Nu mai spune așa că se aude urât pe video, te rog. Bine. Nu o să mai fac. Uite cățeluși. Sunt lupi, nu sunt căței. Dar poți să-i îmblânzești și să fie căței tăi. Da, știu și eu, doar că nu avem oase. Nu te fac căței. Asta e ciudat. Andrei, mă culc eu și tu ești de pe server. Serios. Serios, pentru ca să nu se vadă IP-ul pe episod. Bine. Gata. Mai ai răbdare? Gata. Nu. Îți spun eu cum poți intra. Nu mai face toate felurile de... Te rog, Andrei, nu mai fă toate felurile de zgomote. Bine. Că se aude... Poți intra. S-a de prea prost pe episod. Hai, intră. Poți să intru? Da, poți, că am și spus, intră. Nu, muzică. Oh, scuze. Stai, nu da mine, nu mai da mine, nu mai da. Am vrut să sparg barca, nu să dau în tine. Hai. Dar am dat și... Hai să stăm pentru o mină, pentru un moment, să stăm aici. Nu, hai, vino, Andrei, că nu. Nu e o idee prea bună. Măcar putem să facem rost de aer sau cărbune. Putem supraviețui așa. Dar de cât timp filmăm, mă întreb și eu? De 13 minute? Da, a trecut 10 minute. Sau chiar 5. Da, așa mi se pare. Bine, așa mi se pare nouă. Oh my god, Da. lumea e tăiată. Ce ciudat s-a generat aici lumea. Da, stai să mănâncă pentru că mai am o viață jumătate. Perfect. Oh my god, nu e lumea tăiată. E așa... Muntele ăsta e ciudat. Așa. Nu e din cauza lumii, e din cauza zonei. Da, nu știu ce s-a întâmplat, dar s-a întâmplat ceva. Uite cărbu. Dar n-ai pickaxe, băiete. Mi-ai furat crafting-ul. Poftim. Nu mai... Uite. Perfect. Din 23 de bucăți am ajuns să avem decât 18? Da. O duce foarte prost cu lemnul. Măcar să nu faci nimic cu cărbunele ăsta, e sfânt. E sfânt pentru noi. Uite că mai. Ei, nu fura cărbune.
Ori în junglă, dar în junglă se spawnează mulți creeperi. Asta nu-mi place, că e întuneric sub copaci, se spawnează mulți creeperi. Mai bine un deșert. Deci așa pe bucăți. Un sat ar fi bun. Încă mai este. Și ceva mai bine lasă-l, că o să mai găsim noi cărbune. Dai. Andrei, vine Așa noaptea. zic, cărbunele sfânt. Andrei, Dacă mai am 4 bucăți și gata. Asta și gata. Gata, 17 bucăți. vezi că sparg, ia-l tu, că îl sparg eu la totul ei. Perfect. Că tu și tu ai unul. Da, și eu am unul. Pe percuție. Ia-le. Gata. Deci o percă albă. Putem să facem o ciorbă, dar ne trebuie lemn. N-avem lemn. E bine că așa. Avem lemn, dar nu o ducem extrem de Nu o bine. ducem pe plus. De ce am un lag? Infern. Nu știu, oi. Dar mă mișc în poze. Facă. Tu omoară vacile și omor oile, pentru că mie mai trebuie... Oh, sorry. Nu-i nimic. Dar mă mișc în poze. Gata, mă mișc bine. Ce naiba fac? Ez. Nu știu ce e. Gata. Nu știu ce aveam de mă mișcam în poze. Și încă mă mișc uneori. What? Hai, Andrei. Las-mă puțin. Pam, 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 pam. Da, hai să-ți fac o sabie, Denis. Nu mai avem nevoie, gata. Unde? Poate îmi dai, te rog, 3 bucăți de lemn? 3 bucăți. Am 9, ți le dau pe toate. O, mai gri! Am un pat roșu și un pat alb. Atunci făcuță! Hai, Andrei. Hai să mergem. Deci când a prins ăla cu vacile de pe câmp. Hai, Andrei, vii. Unde ești? Și ca să fim mai în siguranță, Andrei, vino. Ce? Am plantat asta din greșeală când vreau să o mănânc din casa Am ta. 40 de bucăți de dăstea. Da, și mai am decât viață, dacă am mor, papa. Mai mergem de câteva minute. Am găsit locul unde voiam să găsesc. Uite-l. E un paradis. Da, ciudat. Mai ai jumătate de viață. Papa. Te rog frumos. Din sufletul meu cel drăguț, le protejează. Mersi. Dar ce e aici? Aici e casa. Aici va fi casa. Și ce e aici, am exact? Deci arată ca un palat de gheață. Cred că asta ar trebui să fie, dar de fapt nu e. Dar Nu o să ne stabilim aici, deoarece nu prea avem ce să facem aici. nu scufere. Nu sunt. Este... Este ciudat. din gheață. Știi ceva? O să dăm de pe la ceva, pentru că nu găsim nimic așa plimbându-ne. Da. Să ne teleportăm. Dar tu cum te vezi? Cum mă vezi pe mine? Te văd, Alex. Seriously? Cum adică Alex? Alex, Numele? adică skin de fată. Eu cu skin-ul de leu cu Galaxian. Eu mă văd tot fată, nu contează. Eu te văd ca și așa. Unde ești? A, ești pice. Le văd. Locate. Ei, gata, nu trebuie. Că să nu fii lângă tine. Sau ce, ne teleportezi într-un sat?
pentru început. Numai în village pot. Sau o piramidă din deșert. Ce? Ori în deșert, ori în village. Village. Deșert, am ales. Într-o De ce? piramidă, într-o piramidă de deșert. Să nu te miști de acolo. S-a sufocat în pietre. Nu contează. Ce ai făcut? Mă bagă sub pământ. Dă-mi un pickaxe, Serios? rapid. Dă-mi un pickaxe. Dă-mi un pickaxe. Dar nu putem să... Dă-mi pickaxe, am Te zis. dai pe creativ. Nu mă dau pe Voi? creativ, nu mă dau. Încălcăm regula numărul 1. Nu te dau pe creativ, altfel îți iei bani de pe server. Mă aruncă sub hartă, asta e nașpa. Da. Sincer, mă teleportez din nou la tine și mai bine hai să încercăm Fac și varianta un laptop la cărcat. Locate Village. Mai bine încercăm varianta ta cu Village. Stai o clipă. O să închid microfonul. Dintre toate village-urile... ha. Gata, n-ați văzut nimic. Andrei, mai trăiești, mai ești în viață? Da, sunt în viață. Da, trăiesc. Suntem... Mi se descărca laptopul și l-am băgat, l-am cărcat. Să știi că m-am teleportat la un deșert piramid. Te-am auzit cum ai zis. Nu, Dintre păi, că toate astea... m-a teleportat la un sat de la din pădure și nu mi-a plăcut. Te teleportezi la mine. TP Andrei Galaxy Lion, așa, unde e Andrei Galaxy Lion? Deci, unde știi zăpadă? Aici. Andrei, te rog să nu te arunci, ok? Stai pur și simplu aici. Crafting. Mai am 2 bețe, dar nu mai am lemn. Pentru că țină de pe... Pune Ce? craft. Dă-mi bețele. Și aici sper să găsim ceva. Dar să nu Sunt, te cred arunci că, după mine, 4 ok? cufere, Să tot nu te 2 eu. arunci. Să nu te arunci. Nu, Andrei, să nu te arunci. Pentru că poate n-ai, știe. Stai puțin, hai să ne culcăm. Ești de pe server, Andrei. Andrei, ești de pe server. Și cred că aici o să ne facem casa înăuntru piramidei. Da. Și după aia stupăm acolo unde, cum, când. Da, astupăm. Gata. Poți intra pe server. Intră direct, intră pe server. Așa, gata. Să pași? Dar să nu te arunci. Stai, nu te arunca. Te-ai aruncat, Teleport. nu? Andrei, deci... Nu te Sorry. arunca, nu te arunca. Mai cu shift-ul la tine. Vino, Ești poți să mai vii, maică. poți să vii. Au! 2 eu. Gold! Am găsit golden apple, golden apple și carne. Și mult Carne craft de prezită pușcă. și 2 bucăți de iron. Tu ai găsit numai chestii bune. 6 bucăți de oase, carne putrezită și praf de pușcă 3 bucăți. Hei, aici e a mea. Hei, ai luat 3. Împărțim toate chestiile oricum, Andrei. Te teleportezi la mine. Le împărțim oricum pe toate. Nu te bucura. Da. 2 eu, bucată de fier. Și... Așa, cum zicem. Mă teleportez. Da, gata. E cam întuneric. TP Andrei Galaxy Lion 30.
Și aici o să ne mutăm, torțe, pot să fac repede, dar după ce mă duc după niște lemn. Am eu bețe pentru că am spart un tufiș uscat. Și va trebui să ne ducem într-o zi, poate în episodul următor, să luăm niște lemn în alte zone. Așa ar trebui. Și am și o idee genială. Și să spargem ăsta. De exemplu, să spargem ăsta, facem mai mult loc. Spargem ăsta așa. Cu fața asta de creeper. Și astea, ca să avem mai mult loc. Da, păi nu, că asta e Le design până la așa. urmă. Alea le bagi în perete. Da, bună idee, alea le bagi în perete, iar paturile n-ar fi simetric. Asta e nașpete. Și de aici putem să ne Nașpete e că facem... trebuie să și dărâmăm unele. Da, nu contează, va fi ok. De aici poate să fie cameră cu testuri aici sus. Poate fi cameră cu testuri. Un fel de bara sus. Ia să dau puțin time. Set, meet. Vedem dacă ne sufocăm. Acest spate este blocat. Da, nu ne lasă. Acest spate este blocat. Nu ne lasă. Ia și tu patul roșu. Oh. De ce nu ne lasă? Andrei, A, mi-a pentru că dispărut patul. Mi-a am dispărut făcut patul din așa. cauza ta. Mi-a dispărut patul din cauza ta. Adică care ai în mână. Nu mi-arată. Atunci pune-l, pentru că mi-arată și mie așa uneori. Nu mai știi? Da, Gata, what? vezi? Ce ciudat. Știu, e bug. Nu știu, poate rezolvă, Pune poate lângă mine, rezolvă. Pune-l Dar aici. trebuie să ne grăbim. Pune aici patul. Lângă al meu. Da, merge să punem așa frumos. Păi o să spargem alea. Nu, aici, Andrei, ca să se vadă mai bine. Și uite aici, în partea asta. Da. Da, ceva de genul ești tu. Și pune și tu crafting-ul lângă soba așa. Și piesa de rezistență putem să luăm câini, pentru că am 6 os. Da, mios. Oase, dar nu le luăm câini deoarece o să ne facem fermă. Cu oasele ne facem bone meal. Mă, da, și nouă, uite-te și tu ce noroc am avut, uite-te și tu. Face și undiță să dăm la pește, pentru că aici e lac. Andrei, Dar nu uite-te și tu, avem o savană lângă noi. Ce e savană? Deci arată ca un castel de prinți și de prințese. De fițoși arată. Hai să ne Așa spargem arată paturile, după că mine. poate ne pierdem. Hai să ne spargem paturile, că poate ne pierdem. Da, dar aici nu rămâne, cum să zic eu... Sincer, Nu o să ne teleportăm aici? Nu, Andrei, ai sparge tot, nu ne mutăm aici. Nu mai am pickaxe-ul. Nu mai am pickaxe-ul. Să nu craftezi pickaxe de iron. Nu craft. Deși aveam de gând. Vino, hai. Dă knife de cuptor. Iar că avem... Asta e că am eu pickaxe, Păi ți l-am dat ție, mi-amintesc. Când ai spart tu aici. Nu ne mutăm aici. La revedere, ci locul e frumos. Poate să te vizităm niciodată. Poate o să te mai vizităm Oricum niciodată. ne mutăm, de ce? Pentru că unul nu avem copaci unde să... Spargem, Așa, uite-i savană. Uite-i Nici savană. măcar 2 savana. Adică Avem copaci. lângă noi este un paradis al copacilor. Andrei, stai aici. Nu te duce să te lupți cu creeperul. Nu te duce să te lupți cu creeperul. Unde e Creeper? Creeper. Nu te duce. Ocolește-l. Nu te duce, ți-am spus. Nu veni. Nu, vin eu mă uit la lupta între, eu jurez, lupta între Creeper și Galaxy Leon. Oare cine câștigă? Galaxy Leon! Hai. Vânător de monștri. La fel. Galaxy a făcut progres cu vânător de monștri. Filmat de 29 de minute, deci cam aici o să punem capăt acestui episod. O să găsim și noi ceva. Da, o să mai spargem niște chestii, așa, poate o să găsim Vreo și o de zonă. resurse. Poate o să găsim și o zonă mai bună. Dar, bun, cam acesta a fost episodul nostru. Pa, pa!